și am avut un accident. Din greșeală am ieșit din filmat. Așa. Mă uitam să văd dacă se filmează. Așa. Unde rămăsesem? Da, a plecat Dorin Rotariu pe o sumă, eu zic, destul de bună. 11 milioane jumătate la Udinese. Și ne-a adus ceva bănișori, am reușit să transferăm un Cociș, bine, deja îi transferasem pe Cociș, pe Nedelcu și ce am mai adus noi acolo. Ciolacu a venit acum recent, pentru că zic nu, să avem și noi competiție în atac. Dar asta e, să-mi ziceți dacă vreți să-l cumpăr sau nu pe De Amorim. Dacă s-ar merita să-l cumpărăm sau nu. Ca să știu ce am de făcut, nu? Eu zic că ce avem noi acum e suficient. Asta e părerea mea, nu? Centrare bună către Popovici, Purece, Budescu. Ce bine coboară Budescu. Și un Budescu m-ar interesa, dar e scump Budescu. E foarte scump. Hai Cerni, auzi, ca să ieși, mâncate-ar câinii să te mănânce, dă-i drumul. Aminge, hai să vedem o fază frumoasă. Ia uitați-vă, bă, oameni. Să sperăm că nu mi s-a șters filmarea dinainte. Filmasem aproximativ 40 de minute și ceva. Da, este aproximativ 40. Dar, na, să mai întâmplă. Dacă nu vom posta nimic și vom face altul cu alte meciuri. Purece. Că nu vreau să filmez de la jumatea meciului când am un 0 după pauză. Na, mă înțelegeți. Să filmez 3 minute, să vă pun, să vă zic, uitați, asta e videoclipul, un alt. Ori facem o treabă cum trebuie, ori nu mai facem, păi cum zic, nu? Hai Popovici, mâncate-ar cancerul. Să te mănânci. Hai nici dorachi. Și dacă vă întrebați de ce am adus atâția mijlocași, sezonul trecut, când nu l-am filmat, în play-off aveam o problemă uriașă cu jucătorii, nu mai aveam pe cine să bag, erau toți obosiți, nu știam ce să mai fac. Și am zis, dă nu, când începea, o să aduc jucători acolo, să nu mai stau cu grijă, țaca-paca, n-am pe cine, să bag Mări să mi se accidenteze și una și alta. Hai Propostovici, ești un Propostovici. Eu au echilibrat meciul, 50% posesia și ia fiind Budescu. Trece Budescu, noroc cu Nedelcearu. Da, la următoarea interpretare de joc o să fac și niște schimbări. Nu mai merge așa. Nu mai merge și acum Bărbuți. Hai, una frumoasă, fiera țe, drecu să știți. Îl scotem pe Purecelul de meci, suntem luat acolo. Dar pe cine să băgăm noi acolo, că n-avem decât defensivitate. Hai să încercăm să închidem meciul, să-l băgăm tot pe Nedelcu. Și o să fac așa, Marin că joacă mai ofensiv, urcă mai sus. Noi îl scotem și pe el cu Nemeț, avem nevoie de cineva să dea cu Dovlecu. Și să scotem și pe Popovici, că din nou n-am nicio treabă. Da, vedem și ei s-au gândit la niște schimbări, dar să sperăm că noi le avem mai inspirate, nu? Centrare bună la Mevlia, Nedelcu, foarte bine. A intrat bine momentan Nedelcu. Hai mă Nedelcu, retrage-te că nu te-a pus măta atacant. Bărbuți, ce agresiv intră Bărbuți, dar nu rezolvă nimic.
ce bună pasă către Abel Camara. Cine a fost acela care a intervenit fenomenal acolo? Și acum Filip trece și de Camara. Filip acolo se reduc, scapă, se reduc, noul intra, se reduc. Ce ratare! Fenomenal că venea să-mi dau o palmă în frunte, să-mi cadă ochii de cap jos. Marin ratează din nou Dinamo. Așa. Și să vedem noi ce se mai întâmplă în acest meci. Oare va reuși Dinamo să facă un 2-0 și să stea liniștit acasă? Sau va trăi meciul ăsta la intensitate maximă până în minutul 90? Thiago Cairo. Oh, putea să fie 1-1. Da. Dinamo săraca mai are și noroc cu ei, dar ce greșeală fac acolo și cât de bine am intervenit eu. Tot eu. Aoleu, Filipe. Ce-mi faci, Filipe? Mă omor cu zile, Filipe. Hai să reduc, hai. Hai, mâncă-te arcăi. Oleu, a fost faul la Nemeț, s-a văzut clar când l-a tras. Hai, Nedelcule, bine. Hai, Nemeț, și tu astăzi, anul ăsta. Acu ori niciodată să dai dovezi la lume că ești atât de prost încât pișeam aș pe Filip să mă piși. Și pe viteza lui de melc leșinat. Hai, mă. Hai că ăsta e gol, că Nemeț dă bine cu capul. Hai, Nemeț! De ce am ratat acolo, oameni buni? De ce? Și că comentatorul a zis că merge mai departe. Dar să nu uităm că mai e și returul. Filmăm și pe ăla. Tot acum. Pentru că sunt șanse de 100% să fii șters. Meciul cu Pandurii Târgu Jiu, un meci cu emoții pentru noi, terminat 1-1, dar asta e, da. O să simulăm asta cu Baia Târgu Mureș sau cine de acolo fie ăștia, că vrea să îl împrumutăm pentru că are și el săracul nevoie de minte de joc. I-am zis, te duci, devii bun, vii titular joci. Așa, cu UTA. Interesant. Peste câte zile avem următorul meci? 1, 2, 3, 4 zile. Hai să jucăm tot cu echipa noastră de titular, no? Să facem și noi scor. Că așa e frumos. Mai avem până facem din nou 40 de minute. Vedem până în minutul 50 și 60 și 70 și n-am dat niciun gol încă, nu? Am și primit unul și cred că luăm bătaie, dar luăm bătaie. De la UTA. Avem un ghinion uriaș astăzi, vedem returul. Mai filmăm acest retur și după ne oprim. Dacă avem noroc să și salva și alante, o să încerc să lipesc totul la loc și să pun ca și cum pac-țac, că ar fi continuarea și să aveți noroc să fi jucat 3 meciuri. Vedem echipa full contact, Noiere acolo, forța forțelor, să salvăm și noi aici un pic. Și să-i dăm drumul la meci, cum zic, no? Așa, noi jucăm în echipamentul roșu tradițional, e în albastru l-am mai deschis de deplasare. Hai să vedem Goal News-ul, ce ne zice astă seară. Timișoara, Hamburg. Așa. Și Steaua trebuie să joace cu Saint-Étienne. Să vedem, nu mai e nicio echipă românească. Asta mă și mira și eu decât noi 3. Și cred că
dacă asta și cu CFR nu sunt sigur în Champions League, dar hai să-i dăm drum. Aici Popovici ne arată cât de prostie. Nu să nimerească nimic. Eu dă și dau să nimerească și el săracul. El e bătut de poartă și nu mai merge. Haideți să-i dăm drumul din nou ofensiv cum v-am obișnuit. Ne dăm și noi pe un high pressure. Ar trebui să-i terminăm cu asta. Nu știu ce se întâmplă de la un timp. Nu mai vreau ăștia să mai joace, ci că le e foame, le e sete, că nu le dau banii la timp. Nu știu ce vrea să zică. Centrare bună către Popovici. Aoleu, cât de prost e Filip ăsta, cât de prost, măicuța mea, care mi-e dat viață, cât de prost poate să fie, mă lasă cu gura căscată pe meci ce-l văd. Ruben Pinto. Da, vedem și ei au aliniat cam aceeași echipă, Budescu, Abel Camara acolo înainte, drept în față, sunt tași pe mijlocul careului, Cioban pus pe noi să ne rupă plasa. A venit și Acile la București, la Ștefan el Mare din Moldova, ci că vrea să le rupă căpățâna la Dinauști, să răzbune pentru acea înfrângere cu 1-0. Dar noi, niște oameni fair play cum suntem, le-am zis, păi nu, să nu fie invers. De la noi acasă avem 60.000 de suporteri, spectatori, una alta și voi vreți să ne facem de râs. Stați calmate, tranquile. Popovici, aia uite, de faze de-astea vorbeam. Dar dacă nu eram eu atât de prost încă să dau o pas acolo și în loc să finalizez, poate... un lag, nu s-a mai întâmplat așa. Șutează și foarte prost și foarte mult lag. Na. A fost un corner. Hai, Popovici. De la un timp s-a defectat, nu știu ce, dar o să descoper la calculator, vreau să-l duc la reparat. Să văd ce s-a stricat, nu mai îmi prinde lag. S-a și fac și până acum să nu văd asta. Și știu ce zic. Hai, bărbuț, unde dracu pleci de acolo dacă vezi că e gunoi ere. Hai, Popovici, hai noiere, hai, Purece, hai, dizmă, dă-mi-l pe ăsta. Aolo, mi-l dai că nu mai trebuie. Saint-Étienne o conduce, vedem pe steaua și la ea acasă, ăștia chiar că le rupe plasa, e și un meci. Bine, să nu exagerăm, e și un adversar mult mai greu față de al nostru, dar totuși Becali zicea că el bate, sparge, fărâmă tot, no. Și uitați că e chiar așa ușor, cum crede domnul Becali, domnul Oier, strejer, cum vreți voi să-i ziceți. Oricum pentru mine e un cioban. Da, clasa n-am dăm tu. Și ce vreau să zic prin n-am dăm tu? N-am nume, n-am echipă, n-am siglă, n-am palmares, nu? Și ce? Dăm tu, adică ăștia de la armată, n-am dăm tu. Asta încearcă să o facă pe FCSB acum, mare. Oh, cât de bine s-a dus Nistorache, colțul scurt, corner. Cred că puteam să-l întorc. Nu, e plasă laterală. A fost plasă laterală, cum zic. Hai,
Calvi. Deci așa nu prea jucam, aveam alte scopuri, alt fel de joc eu și nu mi se potrivea. Și am zis că decât să-l țin mai bine în tablă, dar țineam acolo cu banca de rezervă că dădea bine. Și până s-au gândit ăștia să dea oferte, să nu știu ce, început să-l bag titular, meci de meci, nu știu ce, dădeam gol cu el, una alta, pase de gol. Big Calvi juca bine, îmi plăcea când juca, dar în echipa care vreau eu să o pun în teren, nu se lega. Jocul nu plăcea. Nu. Și până atunci, Palici al meu, n-am avut bani să-i dau el de la 10.000, vrea 25.000, nu mai aveam decât 10.000 alocați la salarii. Până atunci am semnat un contract cu o echipă franțuzească, Bastia, și n-a zic. A plecat el, până la urmă am primit o ofertă, eu zic, extraordinară pentru Lazar de 2.900.000, 3 milioane aproape, sau 100 de euro. Și l-am dat și pe el, zic că trebuie să găsesc un locuitor. L-am luat pe Popovici, juca bine băiatul la început, goluri, pase, una, alta. În 14 apariții cât a avut, a dat și el vreo 6 goluri și, dacă nu mă înșel, 4 pase de gol. Ce să zic eu, ce să nu zic, că până la urma urmei, ce s-a întâmplat, ce nu s-a întâmplat, sezonul ăsta s-a prostit, săracul nu mai știe nici cum îl cheamă. Și asta se vede pentru că sufăr pe orice parte. Am bani, v-am zis, 10 milioane de euro, dar acolo mai am pe corțul, dacă e treaba, și mă gândesc să-l bag pe corțul. Romario corțul, poate să va descurca mai bine mie un mână pentru că joacă și când era la ăștia de la Târgu Mureș. Și na, să nu mai cumpăr pe Teamorim sau eu știu, pe altcineva. Să-l forțez un pic pe el să joace pe corțul. Mie îmi place oricum, dau mereu gol cu el, are dribling, are viteză, alergă foarte mult, are stamina, e incredibil acel băiețaș. Dar ar fi primul motiv pe care l-aș băga titular pe el și nu pe ăsta, pe Serediuc, care l-am adus, da, pe el l-am adus să stea rezerva lui Bărbuț. Da, știu, am văzut, are o vreo mare, dar Bărbuț are viteză mai bună. Dar și marcat, el a marcat. Meciul cu Pandorică Bujiu, dacă nu o să-l mai vedeți. Da, zic. Bine, mă, băiatul. Abel Camara, asta era defectul lui și în realitate era cam el. Dar odată ce își punea ținta și a apăsat pe trăgaci, era foarte periculos acolo. Marin, ce ratare de prost gust! Atunci noi schimb. Și să-i dăm drumul. Nu, stați că am făcut schimbarea, am uitat. Așa. Nici n-am văzut ce minute măcar. 54. Purece către gunoi. Gunoi către Purece. Am încercat, dar n-am mai nimerit. Hai, Gunoi, tu ești ăla. Aolo, scapă Budescu, nu ia bună. Ești portare, bine, mă. Și da, zic, e bine, mă.
toate sunt ce vor eu. Da, e bine, mă, că eu sunt ce le trebuie lor. Da, e bine, mă. Bară, ce șut frumos. Nistorache, cuțulache. Au, bine că te-ai împiedicat, mâncat ar fi. Furece, după bara aia ai prins tupeu. Furici, ce să te mănânci. Ador camara asta mereu. Andres, o USA, iese. Bine. A, știu că e offside, da, și speriați că pasa cu partea goală prost. Era să nu dai gol. Vrei să te veni. Hai niște ochi. Aoleu, te împiedici în picioare. Ia la racura sa. Bă, crezi că trece așa ușor, mă, din Delcearu, mă? Nistor, din nou Dan Nistor. Sper că ați auzit de Nistor. Dan Nistor. Mai facem două schimbări. Scotem pe Gunoi. Mititel așa, Gunoi cum e el. Îl băgăm pe Anton, n-a mai jucat de un sărac. În locul cui? Nistor, Purece, Nistor. M-a păcălit acolo. Hai. Vedem, nemulțumit Nistor că iese afară. Asta e, a jucat bine, dar n-a fost seara lui. N-a putut să mai chine, n-a putut. Mai se miște mai deloc. Oh, cât de bine a ținut acolo Dinamo. Dinamo a făcut acolo și Bărbuț, Purece. Oh, ce pas a dat acolo. Ce pas, se vede. Parcă îi vine ca o mânușă acolo, Purece, în locul lui Palici. Parcă nu. Palici avea execuții, toți stângaci în orice caz, dar de asta mă și miră. Că și Palici avea execuții interesante, dar și Purece are niște execuții de te închini. Și cum ăsta e Purece românul? Bă, ăsta e românul, când vezi cât o execuție, nu ca serie, ăsta care i-am dat fineșat, frumos, să ia efect, pac, băiatul. Când s-o intre în vinclu și prostul meu dă la 30 de metri pe de poartă. Opa, să împiedică unul într-altul și fierațe recusăriți. Ce noroc avem acolo și acum Nemeț. Marin a încercat asistul. Știam că nu o să marcheze de acolo cu Marin. Și am vrut asistul acum. Șut bun. Mă, scari pe un pila nas, mă, mâncă nasul. Bă, jucător proști. Ia s-o unde dăm, mă, mănâncă nasul. Aolo, Nemeț, nici să protejezi nu mai știi. Minutul 81 se reduc, pierde mingea, oricum noi la acest scor ne doare la briș că suntem calificați și mâncăm ficați, în caz de nu știați, în seara asta. Da, chiar mâncăm ficați. În seara asta chiar mâncăm ficați. Știu. Zero la 0 și 5 minute. Vedem care echipă merge mai departe. Dinamo a zis, noi suntem calificați la 0-0, dar nu vrem să jucăm la 0-0. Am văzut ce le poate pielea lor, știm că putem să-i batem și la noi. Asta zicea Andone. Da, ne zicea nouă, dar nu știi ce are el în cap. Poate chiar la 0-0
0 a jucat. Și am văzut că echipa s-a dat pe ultra ofensiv, nu? Un minut de prelungire, Serie Duke recuperează. Serie Duke. S-a terminat. 0-0, mergem mai departe. Suntem calificați. Ce să mai zic? Bravo nouă. Ia, Timișoara ce-a făcut? A pierdut cu 2-0. Așa, să vedem în ce grup am nimerit. Vedem, s-au reprogramat acolo câteva meciuri și haideți să ne uităm. Eu sper să fie una mai grea. Așa, stați. Așa. Aici nu suntem. În grupa E. O grupă cum nu se putea mai grea. Spurs, coșmarul nostru al dinamoviștilor, Marseille și Standard Liège. Sper să mă răzbun în fața celor de la Marseille. Și, na, ce să vă mai zic, vă mulțumesc pentru vizualizări și până data viitoare, bye bye!